Hei, salutare și bine v-am găsit într-un nou episod de Minecraft. Bă, da, am filmat pe mapa asta și m-a mers greu. Cred că și acum o să meargă. Și am făcut câteva lemn. Da. Hai, nu am de pasă. Facem o căsuță mică. Să vedem și noi. Asta noapte. Deci, i-am întrebat, cred că a plecat. Am intrat în filmarea cealaltă pe Bedwars, am intrat pe LBSG, tot mergea logat. Văd că nu mai merg. Cred că am activat prea multe la aplicații. Nu, cu tot așa nouă. Unii care v-au citat, o să vedeți că am mai băgat încă un episod multiplayer cu Raul Gaming. Bine că i-au plăcut. Ne facem niște cărbuni să avem. Nu avem ce să băgăm pe foc. Și de asta 4 lemn. De tot. Niște întâlnit. Ce? Andy. Rex. Nu, din organic. Mulțumesc, Raul, că mi-a făcut și mie o promovare. Am văzut și acum. Am gândit. Nu știu dacă o să mă mulțumesc pe știți, unii poate știți doar. Am avut o planșă, tot pe survi și m-am făcut o fermă. Nu știu dacă mă credeți toți. N-am pus ce ați văzut incantat. Dacă ați văzut,
Nu știu dacă am băgat. N-am pus nimic de pe creativ. Tot am făcut numai pe suri. Am dat de sat, am dat de 2 piramizi. Cum vreți. Dacă mă credeți, mă credeți. Și dacă nu mă credeți, nu mă credeți. Dar am dat de o peșteră. Și bine că n-am dat cu zombie. Oh! $28. 32 asta este. V-am spus, adică. Nimic. O ieșire pe spate. Și acolo. Bine că am sursă de lumină. Nu, asta chiar e bine. Am sursă. Crafting am, tot am. Ce nu am? Fac. Încerc. Nu știu. 7 minute deja. Poate la orice număr o să închid. La 9 minute. Că mai mult. Nu 9. 15 nu mă lasă. Poate trec de 15 pentru zi. Am făcut 47 de minute. Nu mult să fac pe YouTube. Nu mult să fac. Deci. Și știe aia. Cum? Deci. Fără deci. Unde să mergi cu mine? Când chiar vine cu fițel, poți să mergi pe canalul de susține la el. Îmi place când zice, măi Pixel, atât ești de gras că te cobor din pod pe scara Richter. La bucărie. Am ascuns. Și să ne dacă am plăcut și acest ser de Minecraft, să apăsați pe butonul like sau abonat. Pa, pa!